Hey guys, I'm Kyoto și acesta este episodul 3. Cred că ultimul pe ziua de azi și acum zic cât se poate de serios. Și da, să începem. Ok, ne-a dat oferta asta Fusion Pack. Mă, ce tare e jocul. Super tare e jocul. Gen la sonor, da, și jocul. Gen, jocul. Ok, haide să mergem la un duel prima dată. Ok. Bun. Aoleo, nu. Doamne, ce urât se auzea. Ok. Bun. V-am zis, după ce o să fac video ăsta, o să joc eu FK din off camera și vreau să strâng cât mai mulți slogi. După aia să văd ce se întâmplă, că na. Gen vreau să duc la level 20 2 slogi, să fac o fuziune de aia, cum s-ar zice. Și am înțeles că e chiar ca lumea. Ok. Vreau pe ăștia de 3 să-i dau. Bun. Mă scuzați. Așa. Bun. Stați așa. Bun, am revenit. Treceau niște motocicliști, n-ai vrut să ia. Ok, bun. Doamne. Dai-mă așa, că dau așa. După încerc să dau sonorul înapoi, că... Ok, l-am bătut. O să încerc să dau sonorul înapoi, că... N-are fare Mac fără, gen. Na. Sau... Cred că o să pun eu muzică, ceva. Nu, mă pun sonorul. Doamne, deci urăsc reclamele astea, deci ai de viața mea, le urăsc. Ok, hai să dăm mai loc. Bun, stai să dacă pot să-i dau. Mai încet nu se poate. Ok. Hai să vedem cine pică. Mai încet. Ok. Bun, nimica bun până acum. Hai să mai deschidem un chest 2. Vreau să deschid pe Dark Chest. Că gen vreau să-mi pice ceva tare. Hai, zic că-mi pică ceva. No. Dacă deschid și un gold chest. Ok. Ce? Cudra. Nice. Da, da, gen eu tot la al meu rămân. Deci vreau să deschid dark chest-uri până îmi pică slug. Oh my god. Nu cred. Grimstone. Deci știu cât de bun era ăsta. Ok, stați așa. Trebuie să dau și să nu opresc filmarea. Ok. Deci uitați-vă la el doar. Uitați-vă. Deci uitați-vă cât de frumos e. Doamne. Ok. Vreau să-l pun să joc cu el. În locul lui...
ăsta. Ok. Hai să dăm un match cu el să vedem cum e. Stai să-l upgradez pe... 12, 13. Ok, v-am zis că o să-i dau evolve la toți pe care am până acum și asta o să fac acum. Îi dăm evolve și 3, 2, 1 și... Deci l-am făcut Megamorph acum. Hai să vedem cum arată. Nice. Infernus. Hai să dau și ăsta. Ok. Să-mi ziceți în comentarii gen ce echipă vreți să-mi fac de fantome, slugs fantome sau normali. Băi, aș vrea slugs de fantome. Arată bine, dar nu știu dacă are chiar atât de multă putere pe cum arată ei. Da, asta mai durează până... Bă, gen, dacă stau să deschid chesturi tot așa, e logic că o să-mi pice gen mulți slash fantomă, mă refer. E ca lumea rău ăsta. Și ca lumea lui, vedeți? Oh my god. Dacă mai dau deodată. Ce planării. Ok. Cred că-l bat, nu? Da. Nice. Bine, mă. Ok. Nice. What? Oh, nu, stați. Mi-a venit o idee, dar asta în video viitor. Gen, la jocul ăsta, dacă stingi netul, nu-ți mai apar reclame și până acum nu m-am gândit. Da. Trist. Ok. Hai să vedem cine e. Ok. Ok. Grimstone e ca lumea rău. Uitați-vă doar la el. Deci, na. E ceva nou? No, nimic. Ok, hai să-i dau evolve. Ok, hai să ne băgăm la o luptare. Ok. Wait, stați că nu văd ceva. Ok, uite. Bun. Ok. Gen, acum arată așa că i-am făcut Megamorph. Gen, cu insignele astea aici, în watermark-ul ăsta. Sau ce-o fi el. Gen, acum arată așa că le-am pus insignele. GG. Ce mare săracul ăsta aici. Era logic că pierde. What the fuck. Oh, nice. Silver chest, cred că este, nu? Dacă nu mă înșel, da. Ia. Cred că e silver chest, nu? Da, silver chest. Hai să-l deschidem. Bun. Ok, arcane. Bingo. Ne pică ceva bun? Ia. Force Smelter. Smelter. Nice. Cred că asta o să fie bun. Gen, dacă joc cu el, da, 100%. Dar îl fac Megamorph. Gen, când o să am puncte pe el. Asta că vreau să văd ceva. Aici ce? Speed Stinger, level 6. Aș putea să-l duc la maxim pe ăsta, dar nu vreau. Cu ce ar ajuta, nu știu. Da, în fine. Ok, bun.
Haide să mai dăm un match. Ok. Bum. Ok. Ok, hai să vedem. Așa, ok. Doamne, ce iubesc dragonul ăsta. Doamne, slagul. Nu cred că e cam GG, omul. Da, GG. 999? What? Adică 999. Știam că maximul e 948. Ceva gen. La... Au stați. Bun, mă scuzați din nou pentru chestia aia. Da. Bă, cred că ăsta a fost episodul. Da. Cred că ăsta a fost. Ok, cum mă știți pe mine de fiecare dată, o să dăm... ia stați așa. Deci o să cumpărăm 1 chest din fiecare astea 3. Bun, hai să începem cu Dark. Cred că așa o să fac de fiecare dată când termin videoclip. Ceva nou? Ia. Nightgeist. Asta e bun. Ia și la asta. Ok, green. Spike Shade. Deci, doi slugi, 2 chesturi până acum. Hai să vedem dacă ne pică și din asta. Dacă ne pică, Bă, da, mi-a picat ăsta, care știu că era bun. Și ăsta. Vreau să-i dai voi. Nu pot. Fuck. Gen, știam că la ăștia nu cred că pot să-i dai evolve. Că da. Dar în fine, cam atât a fost și cu episodul acesta. Eu v-am lăsat și ne revedem în episodul 4 altă dată. Ciao, ciao.